Madonna. Și-mi place că în oraș ai ratat o stradă, te duci imediat pe următoarea, sunt numai paralele străzile. Ce frumos ești acolo. Acolo, de lângă După ce ne iau dulciuri, De ce? Pe umeri. Păi dacă am ăștia. Și Nicolae asta e la fel ca Moș Crăciun, dar asta e... Numai că Moș Crăciun nu se duce la Mega, nu se duce pe la... Se duce pe alții. Se duce la... Se comandă pe La Pesco. La comandă de la... E închis azi. Ouais, et ça, tu l'as plusieurs fois dans le film. D'accord, tu regardes l'histoire, c'est ça.
Puis après, on se rend compte. Bada aí. Tipo, la pietre astea, Ábrele el angular como que tiene la de los caballos. Ci sarà quella che... Pourquoi j'arrive pas à le faire? Îți dai seama, am o vremuri ce omorurile trecurile pe aici, le lua cu sabia pe colț aici. Gata, da.
Ia verifică un pic adresa aia. Ăsta e bulangerie. Sezul. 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 Imagina la 1900 se omorau. Sempre giù la fa sempre giù. ¿Sería que alguien puede decir que casi termino de... Era maestra che c'avevo io, era bella, brava e buona. Ah sì? La signorina Rubini. La signora Rubini, Sì, però lo sai che non ho avuto l'occasione di vederla, di salutarla, perché si è isolata un po', c'è una badante, non è che neanche sul balcone. Io ci credo a lei, la Sì, che si era finché stanno a fare. Sì.
siete venuti a Varivecchia. Carmela! Carmela! Ray, ma è tuo l'ombrello? No, ma metto la costa mazzò! Che sta? Adesso lo vedete? Vincenzo lo vedi adesso? Non lo vedi adesso?